Salut băieți și fete, astăzi o să vă joc un obi, adică tower, și este stați double jump tower, acesta e greu, l-am jucat înainte ca să văd cum e și da, e mare. Și pe ăștia trebuie să mai servedează când le atingi ca să te duci. Dacă faceți zgomot, scuze. Sau ce? Bun. Cred că îl dau... nici mie nu. Îl dau... Așa. Și... ce? Și... acest tower e greu. Uite. Adică nu mai e greu pentru mine că eu deja sunt la... verde. La galben. La goldul. Am văzut de la un youtuber că se jucă. Am zis să mă joc și eu tower. Eu mâine văd la tower, dar oricum pentru video următor o să fie mâine sau poate seara asta, că nu prea am timp să postez mult pentru că școala și dacă vreți să vă fac tutorial la cum să faceți wall hop, o să-mi scrieți în comentarii. Mă, deja sunt albastru. Wow! Lol. De fapt, orele astea sunt grele. Dar eu sunt un pro, că mă mai joc și în față ai da. O să mă joc MM2 cândva și o să fac video. MM2 e bun pentru fan și pentru... Nu că lui prea mult și asta, așa că nu mă enervai. Să nu fac jump-ul ăla. Zici că fac speedrun, dar nu fac. Ambiana. Aici ăsta, shampoo ăsta e greu. Dar fac-i. Jump-urile astea sunt mai ușor decât ăștia. Că poți să faci de mai mult. Uite. Asta ne nuce mai sus.
Sau mâine cred că fac seara la un video. Pentru că trebuie să mă duc la școală și mai și trebuie să mă duc la 4 la fratele meu care are la școală, nu știu ce. Și da. Ce apropie. Mamă, aici. Da, să că mamă, ce cât. Ok. Așa, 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 așa. Mamă, ce frică mi-a fost. Mi-a plăznit inima din piept. Că crezusem că cădeam jos de tot. Nici nu mai știu să vorbesc. Mai sunt și răgușit. Am vocea mai așa. Dacă auziți. Așa, așa. Mamă, jump-ul ăsta. What the fuck? Oh, the bluebird. Mamă! Da, se vede că o să fie un video lung. E foarte greu, parcă. Și când zic greu, serios, chiar e greu. Și zici că vrei să te enervezi rău de tot. Să-ți spargi telefonul. Mereu când mă joc un tower și e foarte lung și sunt sus, mi-e frică să nu cad, că dacă cad m-am dus. Da, pa, pa.